Salut și bine v-am regăsit pe Alchimia Spiritului. Astăzi vreau să vă vorbesc despre bătrânețe sau procesul îmbătrânirii și vom vedea noi dacă are vreo legătură sau nu cu lumea spirituală, lumea despre care vă tot vorbesc pe acest canal. În ultima perioadă, după cum știți, am o sete foarte mare de cunoaștere și în momentul în care îmi pun atenția pe ceva, zodie de foc fiind, ard, mistuiesc, consum tot ce pot găsi referitor la informația respectivă, așa că am săpat foarte multe despre procesul de îmbătrânire, despre cum se simte bătrânețea în general. Am întrebat oamenii din jurul meu, cunoscuți, necunoscuți, totodată m-am observat pe mine și care sunt stările mele și ce schimbări se produc în interiorul meu ca urmare a înaintării în vârstă, da? Pentru că nici eu nu sunt ocolită și nici eu nu sunt vreo prospătură. Așa că în investigațiile mele am urmărit foarte multe podcasturi sau emisiuni în care apărea adesea ca invitată profesor dr. Luiza Spiru, care pe mine m-a fascinat. Deci este o femeie minunată, vorbește cu un asemenea har și este atât de plăcută privirii încât pur și simplu am fost absorbită de felul ei unic de a vorbi. Da? Era plină de pasiune, se vede că face ceea ce face din tot sufletul. Profesor dr. Luiza Spiru este medic în geriatrie și gerontologie și este totodată președinta Fundației Ana Aslan, da? În România. Mergem mai departe, am săpat mai departe ce a făcut Ana Aslan. Iar Ana Aslan este renumită pentru dezvoltarea acestei ramuri în medicină care nu exista până să apară ea cu această idee, și anume ramura de geriatrie. Geriatria care se ocupă cu studiul efectelor îmbătrânirii asupra omului și găsirea de metode și soluții astfel încât omul să îmbătrânească armonios și să aibă o bătrânețe independentă, adică să nu fie dependent de ceilalți, să nu fie decrepit, să nu fie o povară pentru cei din jur, da? Mă rog, studiile ei au fost renumite și sunt cunoscute la nivel internațional, descoperind efectul procainei, care era un soi de anestezic sau novocaina din ziua de astăzi, aplicată pe un pacient de-al ei care avea, deși era tânăr, avea niște probleme de mobilitate, nu știu exact, și acesta a început să se miște. Totodată ea a dezvoltat această vitamină H3 pe care a aplicat-o în toate cremele și produsele ei, obținând rezultate remarcabile și creând această vâlvă la nivel internațional în rândul oamenilor politici, importanța ei lumii, în rândul oamenilor mari din domeniul culturii și al, domeniului artistic, dacă vreți, care dădeau năvală în țara noastră, deși trăiam vremurile comuniste, doar să o întâlnească pe doamna doctor Ana Aslan, acest nume măreț internațional, da? Sunt foarte multe celebrități, dacă veți citi articole, nu o să intru în foarte multe detalii, dacă veți citi articole veți vedea cât de importantă a fost această femeie și care este moștenirea pe care ea a lăsat-o în urmă de o imensă valoare și pe care nu foarte mulți dintre noi o luăm în calcul, pentru că ne preocupă bumții, dârla și tot felul de emisiuni cu distracții și cu flash-uri și cu câștiguri financiare de la televizor. Așa că am finalizat eu acest proces prin care am tot absorbit informație de la ea, m-am analizat pe mine, i-am studiat pe oamenii din jurul meu care au o anumită vârstă și am remarcat, spre exemplu, în blocul în care locuiesc, că sunt unii oameni care se ramolesc foarte repede pentru că sunt sedentari, pentru că au renunțat să mai învețe, pentru că consideră că doar tinerețea este destinată învățării și doar tinerețea este destinată explorării acestei lumi. Pur și simplu unii dintre ei s-au închis în casă cu televizoarele, înghit vaste cantități de informații nocive prin televizor și astfel singurul drum pe care îl fac afară este să ajungă la farmacia din colț, de unde să-și mai reumple stocul de medicamente. Și totodată există categoria de oameni hiperactivi, care nu sunt neapărat intelectual superiori, dar care pur și simplu aleargă de colo-colo cu trollerul să facă cumpărături pentru un preț mai mic, pentru un chilipir, pentru a mai schimba o vorbă cu cineva pe stradă, iar acești oameni se țin foarte bine, sunt țanțoși, sunt dârzi, beau o țuiculiță înainte de culcare și sunt super fresh, da? Și totodată există și categoria asta de oameni care pur și simplu nu încetează să studieze, care se apucă de un nou curs, de un curs de pictură, de un curs de o limbă străină ca să se înțeleagă cu nora aflată în străinătate, care e de altă nație și pe care soțul lor a îndrăgit-o și a luat-o, da? Adică fiul lor, pardon.
Așa că aceștia pur și simplu debordează de energie pentru că investesc în acest corp cu tot felul de gânduri pozitive, că sunt dornici să cunoască, că sunt dornici să învețe și astfel își hrănesc subconștientul cu imaginea unui corp tânăr, da? Pentru că cine își dorește să învețe altcineva decât un copil. Așa că există mai multe categorii, de la cei care încep să se ramolească, ale căror conexiuni cerebrale încep să fie încetinite, pentru că nu mai sunt obișnuiți să gândească cu capul lor propriu, ci să primească de la exterior tot felul de indicatori, alții care primesc aceste știri negative, se enervează și își cresc tensiunea în casă pentru probleme care nici măcar nu le afectează vecinătatea proximă. Și totodată există cei care își văd de viața lor în continuare, care trăiesc această viață negândindu-se la un anumit final, ci pur și simplu fructificând-o la maxim. Am studiat acest concept și m-a preocupat foarte mult. Am văzut că foarte mulți dintre abonații mei sunt oameni trecuți de 40 și 45 de ani, așa că am găsit oportun să vă vorbesc despre acest subiect. Am observat în propria mea viață că au apărut niște riduri fine. Nu mai are sens să vă mai spun că sunt albă complet, da? De aceea mă vopsesc blond, nu pentru că sunt eu vreo mare fashionistă. Totodată am văzut că mai sunt niște probleme cu elasticitatea pielii, că mai mi-apar așa niște atârnări de piele pe aici, pe acolo, în zone în care nu le aveam, sau că nasul parcă s-a mai lungit, sau că lobii urechilor atârnă mai mult. Și tot felul de astfel de semne. Prima dată m-am uitat la aceste semne cu o oarecare stare de uimire. Ziceam, Doamne Dumnezeule, am început și eu să îmbătrânesc. Apoi am început să mă bucur un picuț, pentru că având 1,5 m, o statură de copil în permanență, atunci când sunt demachiată, lumea ar putea să mă confunde cu un copil de 12 ani. Am început să apreciez mai mult semnele îmbătrânirii pentru că mi-adaugă o maturitate, o anumită gravitate pe chip care mă face să fiu luată în serios în anumite instituții ale statului, să spunem. Da? Nu mă mai tratează lumea ca pe un copilaș. Mi-am dat seama, în schimb, că sunt mult mai așezată și mult mai tihnită, că îmi pasă mai puțin de părerea celor din jur și că acest proces de trezire spirituală despre care vorbesc eu poate fi și consecința avansării în vârstă într-un mod natural și firesc. Pentru că nu mai putem fi la fel de nebădăioși și la fel de zbuciumați ca în tinerețe. Preocupându-mă de aceste aspecte ale vieții, am ajuns, bineînțeles, și în zona mai intimă a problemei. Mi-am dat seama că femeile îmbătrânesc diferit față de bărbați. Nu în sensul că mai rapid, dar ele pierd mai mult teritoriu, să spunem, decât bărbații. În sensul că la femei se poate instala menopauza, care pur și simplu este un prag concret, vizibil, palpabil, prin care femeia trece. Această transformare produce foarte multe schimbări în interiorul ei la nivel fizic, produce totodată multe schimbări la nivel emoțional și la nivel, să spunem, mental, da? La nivel fizic, în sensul că există acest prag prin care știi că viața ta fertilă, viața ta productivă, viața ta sexuală, care a constituit o mare parte a plăcerii tale în corp ca femeie, va înceta la o anumită vârstă. La nivel emoțional, știi că aveai această unealtă de schimb, această sexualitate pe care puteai să o dai la schimb pentru niște favoruri sau puteai să o retragi pentru a obține alte favoruri, probabil mult mai importante. Totodată, sexualitatea femeii o face să fie mai atractivă, o face să fie mai apreciată, mai acceptată, mai iubită de către cei din jur și așa mai departe. Și la nivel mental este fix acest prag pe care simți că îl treci, și anume că nu mai ești copilul de odinioară, nu mai ești nici măcar femeia de odinioară, nu mai ești nici potențiala mămică de odinioară, ci de acum intri într-o nouă etapă complet necunoscută a vieții tale. Dar despre aceste lucruri puteți să ascultați un material mai amplu când am vorbit despre animusul femeii, am impresia, sau anima bărbatului, da? Că sunt acele stadii ale femeii evolutive prin care ea trece practic de la Eva la Elena, la războinica Elena, apoi trece la Maria, care este cea înțeleaptă, și apoi la Sofia, de la Maria, care este sfântă, și apoi la Sofia, care este înțelepciune, da? Așa că acestea sunt arhetipurile, cele 4 arhetipuri în care tranzitează femeia această viață. Văzând totodată acest prag, am spus care ar fi varianta prin care această percepție a
menopauzei, spre exemplu, la femei, ar putea fi transformată în ceva pozitiv. Ei bine, mi-am dat seama că suspendarea sexualității, care pentru unele femei a constituit o etapă dură din viața lor, unele au trecut prin tot felul de abuzuri, prin tot felul de violuri, sau probabil că sexualitatea din viața lor le-a adus mai mult rău decât bine. Ei bine, această suprimare a sexualității mi-am dat seama că ne poate aduce o binecuvântare enormă și anume ne va ajuta să realizăm că arma noastră secretă n-a fost nici când sexualitatea, ci a fost capacitatea noastră de a crea intimitate. Femeia are această capacitate de a invada spiritul unui bărbat, sufletul unui bărbat, prin gradul de intimitate pe care îl creează între ea și acesta. N-a fost nici când sexualitatea, n-a fost nici când nurii ei, lumina ei, sânii ei voluptoși sau tot felul de alte astfel de tentații pe care ar putea să le fluture pe sub nasul bărbaților, ci pur și simplu intimitatea, căldura ei, vulnerabilitatea ei și emoția cu care ar putea transmite ceva, astfel încât să-l ajute pe cel din fața ei să-și deschidă sufletul. Așa că, practic, acest prag ne aduce mai mult în această zonă în care creăm mai multă intimitate și, după cum ați văzut, foarte multe dintre femeile mai în vârstă sunt extrem de înțelepte, sunt extrem de înțelegătoare, sunt calde, sunt pline de compasiune și, pur și simplu simți așa că îți oferă o anumită stare de liniște. Nu mă refer aici la excepțiile care clocotesc de mânie, pentru că veți vedea, ele intră într-o categorie aparte. Finalizându-mi eu studiul acestui proces de îmbătrânire, mi-am dat seama și am văzut, și acest lucru a fost subliniat de profesorul dr. Luiza Spiru, care a spus așa, că în urma studiilor extensive pe care le-a făcut de-a lungul anilor în acest domeniu, a constatat că există 4 piloni mari și lați pe care se poate ajunge la un proces de îmbătrânire frumos și armonios, prin care nu trebuie neapărat să ne cedeze organele, prin care nu trebuie neapărat să fim bolnavi, gârbovi, cocoșați și în permanență dependenți de tot felul de ustensile sau de tot felul de oameni din jurul nostru. Și în familia mea am un exemplu foarte clar, bunica mea care a trăit până la 100 de ani și care a avut o perioadă foarte, foarte mică în care a trebuit să fie îngrijită, să spunem, în rest a dus toată bătrânețea cu foarte multă demnitate pe picioare. Acești 4 piloni prin care putem să atingem această îmbătrânire armonioasă sunt următorii. Primul pilon este să ai o nutriție echilibrată și nu pot să subliniez suficient că dictonul meu în această viață este moderație. Moderație chiar și în moderație, da? Să avem moderație în absolut tot. Ce înseamnă nutriție? Nutriția înseamnă să te hrănești cu ceea ce îți priește, da? Nu trebuie neapărat să asculți sfatul unui nutriționist, nu trebuie neapărat să mergi la un medic, nu trebuie neapărat să asculți ce face unul sau celălalt, ci pur și simplu să te conectezi mai puternic la intuiția ta, la cine ești tu și înainte să te postezi într-un loc în care se găsește mâncare din abundență, să știi de ce ai tu nevoie. Poți avea nevoie de un borș și atunci corpul tău îți spune că are nevoie de probiotice, pentru că borșul este un probiotic natural. Poți simți că ai nevoie brusc de carne și atunci ai nevoie de proteine, pentru că corpul tău știe de ce are nevoie. Dar nu poți avea nevoie asta constant. Dacă e constantă nevoie de carne, fie nu știi să-ți asculți foarte bine intuiția, fie este un dezechilibru pe undeva. Poate că astăzi ai nevoie să mănânci un pic mai gras. Da, e normal, suntem într-o climă în care trecem din când în când în sezonul rece și atunci tu trebuie să-ți faci niște depozite de grăsime pentru că așa face față corpul uman frigului de afară. Mai ales dacă locuiești la casă și tot trebuie să faci acest dute vino între afară și înăuntru, e normal că tu vei mânca un picuț mai gras decât cineva care stă în permanență la bloc și de-abia părăsește apartamentul duduind de căldură, da? Deci, nutriție, o nutriție echilibrată. Și aici nu stau să intru în detalii, fiecare trebuie să-și asculte intuiția și să se gândească ce simte că trebuie să mănânce, nu ce îi se dictează de la exterior, nu ce este cel mai ieftin pe piață, nu ceea ce i-a spus altul. Și mâncarea cât se poate de neprocesată sau gătită acasă, în stil tradițional românesc, cu mâncăruri simple sau sărace, cum îmi place mie să le spun, o tocăniță, o ciorbiță, o varză, o fasole, cu tot felul de ingrediente care țin de pământul nostru, da? De regiunea
climatică în care noi trăim. Deci primul pilon este nutriția. Al doilea pilon pentru o bătrânețe frumoasă și armonioasă îl constituie, bineînțeles, mișcarea. N-am putea să fim sănătoși în acest corp dacă nu facem un pic de mișcare. Și aici să nu credeți că vă recomand eu niște exerciții cardio prin care să vă pompați inima, pentru că exercițiile cardio, din punctul meu de vedere, sunt un lucru destul de nociv. Aici puteți să mă contestați unii dintre voi care sunteți obișnuiți cu sportul, dar exercițiul cardio este ceva ce pompează inima, ceea ce face inima să lucreze mai intens decât normal. Da? Și aici nu există absolut niciun pic de moderație. Practic, hăituim inima pe coclauri. Când spun moderație, tot de la doctorul Luiza Spiru am aflat că ai nevoie de 150 de minute de mișcare pe săptămână. Și aici mă refer mai ales la oamenii vârstnici. Da? Cei tineri pot face mai mult de atât. 150 de minute pe săptămână ar însemna cam vreo 20-21 de minute, să spunem, pe zi. Da? Ceea ce nu este foarte mult. Și ce constituie această mișcare? Nu exercițiile alerte, nu neapărat tracțiune, nu neapărat mușchi și să fie așa ripped, cum spun americanii, da? Să arăți ca un pachet de mușchi. Cea mai simplă formă de mișcare este mersul. Mersul pe jos. Un mers un picuț mai alert, un mers grăbit. Aceste 20 de minute pot însemna mersul tău cu trollerul de la un supermarket la altul, de la piață până în parc, o tură de lac în parcul din fața blocului și așa mai departe. Sau pur și simplu o mișcare pe jos, o deplasare pe jos până la magazinul de pâine și înapoi. Această mișcare îți menține un tonus al corpului tău fizic, te menține alert, dar totodată acționează și asupra psihicului tău, pentru că mens sana in corpore sano, și îți transmite foarte multe lucruri din punct de vedere psihologic. Pentru că cine se află în mișcare, cine merge tot timpul pe jos, cine se bâție, cui îi pocnește mintea tot timpul de curiozitate? Unui copil. Și astfel transmiți subconștientului tău că tu ești un permanent copil, că ești vesel, că ești dornic să înveți, că ești dornic să vezi, că ești dornic să descoperi. Iată, iarăși, subconștientul tău este infuzat cu impresia că tu ești un copil și îți va da, bineînțeles, foarte mult din darurile copilăriei. Și asta înseamnă, bineînțeles, sănătate, vigoare, o stare așa alertă, o stare de vivacitate, de multă putere interioară. Spuneam eu la un moment dat că subconștientul este precum un copil care nu înțelege negația și care nu știe când este mințit. Practic, făcând toate aceste lucruri pe care le enumăr acum, păcălești subconștientul că tu ai o altă vârstă față de cea din buletin. Arătându-i că te porți precum un copil și anume că te hrănești sănătos, pentru că ați văzut, toată lumea, în momentul în care trece la diversificare cu un bebeluș, îi administrează hrană sănătoasă. Nimeni nu amestecă 4 lingurițe de zahăr într-o Coca-Cola și îi dă o aripioară prăjită bebelușului. Da? Toată lumea îi dă supițe, legume pasate, tot felul de lucruri, mâncărele făcute în casă, de preferat cu ingrediente naturale, bio și așa mai departe. Da? Deci dacă îți tratezi corpul ca și când ar fi copil din nou, atunci subconștientul tău va deduce că ești copil și îți va oferi foarte mult din darurile pe care le oferă din belșug unui copil. Al treilea pilon pe care se bazează acest proces de îmbătrânire armonioasă și nu este neapărat o îmbătrânire, ci o menținere sau o prelungire a tinereții în corp, este socializarea. Și la socializare vreau să fac o specificare foarte clară. Socializarea nu înseamnă mă întâlnesc cu cineva și dezbat teme politice pe care le-am auzit la TV și mă iau la harță și îmi apăr punctul de vedere și insult partidele politice și guvernul pe care îl avem, sau nu stau să bâigui ce a mai făcut administratorul nostru și unde a deturnat el anumite fonduri și că nu se face nimic în țara asta. Da? Socializarea presupune practic un schimb frumos de idei, o artă frumoasă a conversației care să fie plăcută pentru ambii participanți la discuția respectivă sau pentru mai mulți participanți dacă sunt în grupuri mari și acest schimb de idei să se lase întotdeauna cu un proces frumos de învățare. Da? Prin socializare să înveți lucruri noi, pentru că atunci când ne întâlnim cu alți oameni, practic ne eliberăm de ceea ce știm noi și aflăm lucruri din perspectiva celuilalt. Învățăm să dezvoltăm mai mult empatia, învățăm să ne deschidem mai mult percepția. Făcând schimburi de idei, adăugăm cunoașterii noastre proprii și cunoașterea celuilalt. Și acum suntem mai bogați, ne-am întors acasă nu doar cu cuvintele pe care le regurgitam în continuu, ci cu informații noi, cu detalii noi despre ceilalți, cu descoperiri fantastice pe care aceștia au putut să le înfăptuiască în această viață. Da?
Așa că întâlnirea între oameni este foarte, foarte importantă. Este important să păstrăm niște relații pentru că una dintre nevoile noastre de bază ca ființe umane este nevoia de conectivitate, de apartenență, dacă vreți. Trebuie să simțim că aparținem unui grup. De aceea, de foarte multe ori, vedeți că unii bătrâni se însingurează foarte mult după ce își pierd partenerul, partenera de viață și rămân singuri. Unii dintre ei nu au nici copii, nu au alți membri ai familiei și rămân însingurați. Dar dacă nu învață să conecteze cu alte persoane, chit că este femeia de serviciu care îți mătură în scara blocului, chit că este cineva în parc cu care te mai întâlnești să joci o tablă, da? Chit că este, nu știu, un piețar cu care mai schimbi o vorbă, dacă nu faci toate aceste lucruri, te vei însingura din ce în ce mai mult și vei considera că această existență nu are nicio noimă și nu are nicio importanță. Și astfel vei bombarda practic subconștientul cu dorința ta de a pieri și de a te stinge din această lume. Să ne ajute Dumnezeu pe toți. Mi-a venit pur și simplu să vă dau acest îndemn, să descoperim această putere de învățare și acest miracol în privire și curiozitate pe care o posedă un copil în fiecare moment din viața noastră, indiferent câte etape grele am parcurs și indiferent prin ce despărțiri dureroase am trecut în viața noastră. Și aceasta este o intenție pe care o plasez, mi s-a zbârlit pielea, nu numai asupra mea, ci asupra tuturor celor care mă ascultă în acest moment. Al patrulea pilon pe care se bazează acest proces frumos de avansare prin viață, să spunem, pe care Luisa Spiru îi numește foarte frumos adultul matur, da? Nu îi numește niciodată bătrân, ci zice adultul matur, pentru că există un adult tânăr și un adult matur. Este un termen extraordinar de frumos. Deci al patrulea pilon pentru a parcurge lin acest proces este meditația sau rugăciunea, de ce nu? Pentru că rugăciunea este tot o formă de meditație. Sau orice formă de introspecție, orice formă de întoarcere în lăcașul nostru pentru a descoperi centrul puterii noastre, pentru a ne plasa în poziția noastră cea mai suverană, în poziția noastră cea mai autentică. Pentru că atunci când medităm și atunci când ne rugăm, ce facem? Ne preocupăm mai mult de noi, vorbim cu interiorul nostru, vorbim cu copilul nostru interior, îi transmitem toate gândurile noastre de bine propriei noastre ființe. Pentru că umblăm prin această lume și comunicăm cu stânga, cu dreapta, ne atașăm de unul, ne atașăm de altul, îl pierdem pe unul, îl pierdem pe altul, dar niciodată nu ne întoarcem să ne privim pe noi înșine, să vorbim cu cine suntem noi și parcurgem acest traseu în viața noastră materială, în viața noastră tridimensională, cunoscând orice și cunoscând întreaga lume, mai puțin pe noi înșine. Ei bine, acest proces este un proces care ne împământează, care ne așează, care ne conectează înapoi la sursa noastră divină. Și acest proces este, iată, un proces pe care îl recomandă un om de știință, da? Deci nu este cineva care face tot felul de exerciții spirituale sau tot felul de mantre sau tot felul de, practici din acestea dubioase pentru unii. Îl recomandă oamenii de știință pentru că au constatat în timp beneficiile pe care le are acest proces al meditației sau al rugăciunii asupra corpului fizic, asupra celulelor noastre și asupra stării noastre de bine în general. Aceștia sunt cei 4 piloni, practic, pe care se bazează, spuneam eu, acest proces frumos și armonios de avansare prin etapele vieții, să spunem, într-o formă eufemistică. Deci, unul este nutriția, în al doilea rând este mișcarea, 150 de minute pe săptămână nu cred că este mult pentru absolut nimeni. Al treilea este socializarea, dar schimbul de idei, conectarea, aderarea la un grup. Poate mergeți în grupuri împreună pentru că este mult mai ieftin la călătorii în străinătate. Faceți turul mănăstirilor, așa cum îl fac foarte multe bătrânele drăguțe de la mine din cartier. Faceți tot felul de cursuri, pentru că în această viață, și iată o informație pe care uitam să o adaug, în această viață învățăm practic pentru viețile noastre viitoare. Talentul cu care se va naște spiritul vostru într-un alt corp va fi sădit încă din această fază. Curiozitatea voastră și lucrurile pe care ați vrut să le învățați acum în această viață vor reprezenta talentele naturale cu care copilul nou se va naște într-o altă existență, da? Să spunem, spiritul vostru se va naște într-o altă existență. Veți spune, vai de mine, dar am așa un talent, de a vorbi foarte mult, de a vorbi foarte clar și de a vorbi foarte structurat. Păi da, pentru că probabil în altă viață am exersat foarte mult acest talent. Am dezvoltat tot felul de stiluri de a vorbi, tot felul de, stări emoționale pe care să pot să le transmit, astfel încât
Probabil că, deși nu le-am utilizat atunci, le utilizez acum în această formă. Și al patrulea pilon pe care doresc să-l reiterez este meditația sau rugăciunea. Orice act de introspecție, de întoarcere la sine, de dialog cu tine însuți. Socializarea este dialogul cu ceilalți, schimbul de idei cu ceilalți, iar meditația și rugăciunea este dialogul cu tine însuți, nu cu o entitate care se află în afara ta, pentru că Dumnezeu nu se află în afara ta, Dumnezeu este în interiorul tău și de jur împrejurul tău. Da? Deci acestea sunt cei 4 piloni și am zis, haideți să mă gândesc care este legătura procesului de îmbătrânire cu spiritualitatea. Ei bine, nu este un lucru foarte complicat, vreau doar să vă arăt printr-o schemă simplă în cariocă că am constatat așa. Cu cât înaintăm prin viață, simțim foarte puternic și foarte pregnant trecerea timpului în mod liniar. Ne-am născut într-un punct, eram copii, aveam carnea fragedă, aveam mintea fresh, rețineam mai ușor informațiile, eram mult mai percutanți, mai agili, mai iuți, ne descurcam foarte bine să stăpânim corpul acesta fizic și pe măsură ce trec anii, toate aceste lucruri încep să dispară, îmbătrânim, ne stacojim, ne limităm foarte mult activitățile și conștientizăm că suntem practic bătrâni. Da? Dar, din punct de vedere spiritual, tot acest proces nu este decât un proces alchimic extraordinar de frumos. Și dacă în plan fizic înaintăm de la momentul T0 spre perioada în care ne trezim bătrâni și neputincioși, în plan spiritual traseul este fix invers. Aici am pornit în viață cu o energie pură, o energie potențială, o energie latentă. Era în noi, dar nu era șlefuită. La fel ca procesul de anticorpi, dacă vreți. Anticorpii sunt creați la nașterea noastră, dar sunt niște anticorpi goi. Este nevoie să trecem prin viață și să ne izbim de tot felul de boli, de microbi, de bacterii, de virus, astfel încât acești anticorpi ai noștri să dezvolte și să înregistreze modul în care operează fiecare dintre aceste particule. Da? Când aceste particule se lovesc de anticorpi, anticorpii fiind goi, ca niște oglinzi, memorează repede care este modul de atac al inamicului și dezvoltă o armă specifică cu care să lupte împotriva acelui agent patogen. Astfel, anticorpul devine plin de cunoaștere, înmagazinează ceva, știe cum să se lupte cu virusul gripal. Merge mai departe, ia o salmonelă, învață care este arma de luptă împotriva salmonelei. Acum este un anticorp mult mai puternic. Și tot așa, lovindu-se de greutăți, lovindu-se de bacterii, de microbi și de alte microorganisme, învață și înmagazinează, se face din ce în ce mai mare, din ce în ce mai puternic, astfel încât, ați văzut, cu cât înaintăm în vârstă, nu mai suntem loviți la fel cum de bolile copilăriei, la fel ca în tinerețe, da? Suntem niște oameni mult mai rezistenți și dacă ne ajută Dumnezeu să avem mintea senină și să nu ne dopăm cu antibiotice și cu tot felul de substanțe care ne distrug organismul clădit perfect de divinitate, perfect în sensul că poate lupta împotriva oricărui agent patogen din această lume, atunci vom avea o sănătate vibrantă și la bătrânețe. Dar v-am dat exemplul cu anticorpii doar ca să vedeți cum înaintăm noi prin viață, pornind copăcel de la stadiul de copil, trecând prin tot felul de condiționări, prin tot felul de dificultăți aparente, da? Pentru că acestea nu reprezintă decât învățătorii noștri, maestrii noștri spirituali în această viață, care deversează cunoaștere peste cunoaștere, îmbrăcăm cojoc și la bătrânețe, bineînțeles că suntem din ce în ce mai împovărați și de-abia putem să înaintăm pe stradă. Dar, dacă trecem printr-un proces de trezire spirituală, printr-un proces în care ne reconectăm la copilul nostru interior, la sinele nostru autentic, undeva pe la mijlocul vieții noastre, undeva oricând sesizăm că s-au declanșat niște alarme de trezire în jurul nostru, fie printr-un eveniment care a fost șocant, fie printr-un eveniment dur, fie printr-o pierdere tragică din viața noastră, și dacă punem mai multă investiție pe ceea ce suntem în spirit, atunci vom realiza că acest corp nu este singura noastră formă de existență, ci că avem totodată un spirit. Și cine descoperă în el însuși acest spirit, este născut a doua oară, așa cum se specifică în Biblie, cel ce se naște din spirit este spirit și doar dacă devii copil a doua oară, atunci poți vedea împărăția cerurilor. Așa că te agăți practic de o nouă formă de existență, părăsind acest corp al viermelui care intră în cocon și intrând în corpul fluturelui care nu face decât să întinerească. Da?
Odată ce treci prin procesul de trezire spirituală, te agăți practic de o nouă formă de existență din viața ta. Este corpul tău spiritual, este corpul tău încărcat de lumină taborică, de lumină spirituală. Te-ai schimbat la față și acesta este procesul de schimbare la față despre care îmi pomenesc unii abonați îndrăciți și ahtiați de litera Bibliei și nu de înțelesul ei ascuns, care îmi spun că trebuie să mă transform în lumină ca să-L văd pe Dumnezeu. Nu, aceasta este o imagine pe care tu vrei să o vezi ca să poți crede cu adevărat în Dumnezeu. Eu nu am nevoie să văd nicio magie, nicio persoană dezintegrându-se din punct de vedere fizic în fața mea ca să pot crede în existența lui Dumnezeu. Da? Lumina taborică este acest moment în viața ta când te transformi sau îți muți atenția de pe carne pe spiritul tău. Și acest proces este schimbarea la față. Acum te-ai transformat practic în fluture. Pentru ceilalți la exterior, da, ești o făptură în continuare din carne și oase care se hrănește cu pâine și sosuri și sarmale, la fel ca toți ceilalți. Dar în interiorul tău ești transformat. În interiorul tău simți că ai căpătat un nou traseu de învățăcel. Ți-ai pus ghiozdanelul și înveți să mergi pe acest drum, dar faci traseul de la coadă la cap. Da? Și te întorci spre această viață fresh, tânără, care te duce unde altundeva decât înapoi la Tatăl, înapoi la sursa din care te-ai tras. După ce are loc acest proces de trezire spirituală, la nivel fizic, totodată, se produc foarte multe transformări, pentru că începi să te eliberezi de cojoace. Sau, precum este procesul alchimic, începi să te eliberezi de toate acele condiționări, de toate acele învățături care nu-ți sunt de folos. Învățăturile pe care le-am primit și condiționările nu sunt toate rele, dar punând sub filtrul atenției noastre și al discernământului nostru căpătat în acest trup fizic, putem să decidem cu mintea noastră proprie ce ne servește și ce nu. Iar ceea ce nu ne servește, aruncăm peste bord, da? Eliberăm balonul de greutăți astfel încât să putem căpăta altitudine. Făcând acest lucru, ne eliberăm de părerea bună a celor din jur și nu știu dacă ați văzut, dar foarte mulți oameni care sunt în vârstă nu le mai pasă pur și simplu de ce zice lumea. Nu le mai pasă că râgâie sau că fac tot felul de schimonosel pe față, pentru că nu mai sunt atât de preocupați de tot felul de lucruri fățarnice de care erau preocupați în tinerețe. Totodată, nu le mai pasă de ce zic alții, sunt mult mai liniștiți, sunt mult mai împăcați. Se eliberează de condiționările pe care le primiseră ca să-i servească pe ceilalți. Acum le pasă mai mult de confortul lor. Domnule, duceți-vă voi la nuntă, duceți-vă voi la petrecerea aia, că eu mă duc acasă să-mi întind oasele. Am nevoie să beau un pic de borș și după aia să mă relaxez, să mă dau eu cu uleiurile mele pe la oase, pe la încheieturi și să stau liniștit. Da? Nu mai am nevoie de gălăgie, nu mai am nevoie să întrețin atmosfera pentru ca ceilalți să mă placă, etc. Da? Și totodată trăiesc foarte mult într-un stil minimalist. Se rezumă la esențial, se rezumă la o existență simplă. Nu mai au nevoie de rochii cu paiete, nu mai au nevoie de bling-blinguri, încep să curețe prin casă și constată că depun foarte mult efort în a face curățenii, așa că se eliberează de tot felul de angarale. Și aici mă refer la bătrânul care este trecut printr-un proces de trezire spirituală, care a început să îmbrățișeze lucrurile simple ale vieții. Veți vedea că cel care este în dezechilibru începe să acumuleze, pentru că este în continuare dependent de toate lucrurile materiale pe care le poate oferi această lume. Se duce în magazine și găsește la ofertă anumiți detergenți, chit că nu are nevoie de acele lucruri, le va lua și va face depozite în casă. Va îndesa congelatorul, va îndesa frigiderul, pentru că în adâncul sufletului acestui personaj este o intensă și profundă tristețe. Este o însingurare, este o decuplare de restul lumii, este o decuplare de fapt de propriul său sine autentic. Și acesta are nevoie de tot felul de lucruri cu care se sufocă pe el însuși în propriul apartament, în propria garsonieră, acolo unde locuiește. De aceea veți descoperi că unii dintre bătrâni sunt hoarderi sau pur și simplu trăiesc într-un stil foarte melancolic, dependenți de trecutul lor și păstrând fiecare hârtie de staniol de la fiecare bombonică primită cândva de la un nepot sau ultima păpușă, ultima jucărie cu care s-au jucat nepoții lor, care de acum au vreo 40 de ani. Da? Astfel, iată că este o diferență foarte clară între bătrânii care acceptă, între oamenii, care acceptă procesul îmbătrânirii cu foarte multă seninătate
și cei care opun rezistență procesului îmbătrânirii. Cei care opun rezistență vor încerca întotdeauna să se agațe de trecutul lor, să se agațe de perfecțiunea corpului lor fizic, vor încerca să se injecteze, să meargă să-și tragă fața, să arate într-un mod tânăr, pentru că în adâncul sufletului lor ei simt că se prăbușesc, ei simt că pierd ceva. Nu pot îmbrățișa fiecare vârstă cu seninătate și nu o pot îmbrățișa cu acceptare și cu bucurie, bucurându-se pentru toți anii pe care ei îi au și pe care alții nu au apucat să-i trăiască. Da? Celebrați fiecare vârstă cu atâta bucurie, gândindu-vă la toți oamenii care nu au ajuns să aibă vârsta voastră. Da? Sunt foarte mulți care s-au stins cu mult înaintea voastră. Așa că sunt oameni care înaintează prin viață fără să se gândească la sfera lor spirituală și atunci aceștia rămân conectați la planul material de care se agață cu mii de chingi, agățându-se de această viață, ba încercând să arate mai tinerește, ba încercând să, să-i facă pe alții dependenți de ei sau să acumuleze tot felul de lucruri materiale și obiecte care să le aducă aminte că sunt în viață și că trăiesc. Și există oameni care avansează prin viață fiind conștienți că ei nu sunt acest corp fizic și că acest corp fizic este doar o haină care îi ajută să-și îndeplinească misiunea, care îi ajută să evolueze, să-și ajute spiritul să evolueze mult mai mult, care nu pregetă să învețe, care nu pregetă să acumuleze tot felul de lucruri fascinante despre această lume, care nu pregetă să se bucure și să se minuneze de toate miracolele pe care Dumnezeu le-a creat în fața lor. Și aceștia, de fapt, își pun ghiozdanelul în spinare și încep să înainteze spre Tatăl Ceresc, spre sursa tuturor lucrurilor care au fost create vreodată în acest univers. Și pe măsură ce aceștia merg spre Tatăl lor, chipul lor întinerește, mintea lor întinerește, spiritul lor se transformă încet, încet în acel copilaș pe care îl vedeți în cartea de tarot, care reprezintă soarele, care este nud, adică vulnerabil, liber de absolut orice povară, pe un cal fără de șa, pentru că nu are nevoie să dreseze sau să îmblânzească un cal, el însuși își generează propriul său univers pentru că s-a făcut una cu sursa din care s-a tras. Acestea fiind spuse, acesta este materialul meu despre procesul de îmbătrânire și cum ar trebui acceptată bătrânețea în viața noastră, nu cu rezistență, nu cu ghearele înfipte în pământ ca și când am fi trași cu deasila împotriva voinței noastre, ci cu deplină acceptare, cu deplină mândrie a tot ceea ce înseamnă chipul nostru îmbătrânit, a ceea ce înseamnă înțelepciunea pe care noi am dobândit-o, nu cu amăreală, ci cu absolută seninătate și cu fascinație, pentru că este fascinant ce se întâmplă cu acest organism, în timp ce spiritul meu devine din ce în ce mai curios și din ce în ce mai dornic să afle mai multe despre lumea spirituală. Rămâneți în lumină, dar țineți cont și de întuneric și nu încetați nicio clipă să învățați și să vă minunați de această viață. La revedere!